Bună seara, stimați telespectatori, și bun găsit la știri. Sunt Ana Maria Trăsnea. Iată care sunt subiectele zilei. Cadavrul unui bărbat în stare avansată de putrefacție găsit pe marginea șoselei de centură. 35.000 de hectare de culturi agricole din județ afectate de secetă. Răzvan Cuc este noul administrator public al județului Giurgiu. Inspectoratul județean de poliție Giurgiu face noi angajări. Peste 1.000 de câini sunt la adăpostul pentru animale. Descoperire macabră miercuri în jurul prânzului pe șoseaua de centură. Un grup de trecători a zărit în iarba înaltă de pe marginea drumului un cadavru care la prima vedere părea un manechin. Numai că era vorba chiar despre un cadavru aflat în stare avansată de putrefacție. Un grup de oameni ce treceau întâmplător prin intersecția dintre șoseaua de centură și strada 1 decembrie, în zona din apropierea Casei Armatei, a descoperit cadavrul ascuns în iarba înaltă de pe marginea trotuarului. Inițial, oamenii au crezut că este vorba de un manechin, dar când s-au apropiat, au realizat că este un cadavru aflat în stare avansată de putrefacție. E mort de mult. De mult și nu l-a văzut? Nu l-a văzut nimeni, e plin de gen. Crezi plată că e vreo manechin ceva. L-a văzut așa, cu fiind un manechin. Am mers mai încolo și am văzut azi. Tot e negru. Am încercat să oprim, că cineva ce-a oprit. Am oprit mașina asta de la... Oamenii au oprit prima mașină ce a trecut prin zonă și au anunțat imediat descoperirea macabră, iar la fața locului au venit echipaje de la jandarmi, poliție, parchet și ulterior medicina legală. Polițiștii și procurorii de la parchet au început imediat cercetările și au descoperit că este vorba despre un bărbat de 41 de ani din cartierul Tineretului. La prima vedere, pe corpul său nu au fost descoperite urme de violență vizibile, însă cauza și momentul exact al morții vor fi stabilite de legiști după efectuarea autopsiei. Procurorii de la parchet și polițiștii desfășoară acum cercetări în acest dosar de moarte suspectă pentru a stabili ce s-a întâmplat și cum a ajuns cadavrul bărbatului în locul în care a fost găsit. Așa cum era de așteptat, canicula și seceta prelungită au creat mari probleme în sectorul agricol. Temperaturile ridicate din ultima perioadă au afectat culturile de porumb, floarea soarelui, lucernă sau soia. Însămânțate în toamna lui 2015, până în acest moment 35.000 de hectare de culturi agricole din județ au fost raportate ca fiind afectate de secetă. Temperaturile extreme ce au fost înregistrate în ultima perioadă la nivelul județului Giurgiu au afectat majoritatea culturilor însămânțate în toamna lui 2015. Seceta a lovit fără milă aproximativ 35.000 de hectare de culturi de soia, porumb, floarea soarelui, viță de vie sau lucernă. Până la această dată, din datele pe care le-am primit, avem un număr foarte mare de înștiințări referitoare la acest aspect, însumând pe total ca suprafețe afectate, în jur de 35.000 de hectare. E adevărat că variază de la culturile de porumb, cum am spus, culturi de floarea soarelui, soia, lucernă, viță de vie și celelalte culturi înființate în cadrul spectrului legumicol. Fermierii ale căror culturi au fost afectate de fenomenele meteo extreme din ultima perioadă trebuie acum să meargă la primăriile de care aparțin pentru a înștiința cu privire la situația creată. Ne-am mobilizat în sensul că am transmis primăriilor o adresă prin care să ni se comunice dacă au înștiințări de la persoanele fizice sau juridice care cultivă și au suprafețele cultivate afectate de secetă, pentru a face o notă de fundamentare și a transmite Ministerului Agriculturii situația concretă privind pagubele produse la culturile agricole datorită fenomenelor meteo nefavorabile. În cazul culturilor care au fost afectate de grindină și ploi abundente, fermierii au primit ajutor de minimis. Acum speră la acest ajutor și cei ale căror culturi au fost afectate de secetă. La nivel de țară au existat județe care au fost afectate de precipitații și fenomene meteo nefavorabile, cum sunt cele de grindină, ploi torențiale cu vijelii, unde au fost făcute demersurile pentru acordarea unor astfel de ajutoare de minimis privind compensarea pagubelor produse. Se poate acționa în același sens și pentru aceste culturi care au fost afectate datorită secetei. Sperăm că în urma centralizării situației și de la celelalte județe, împreună cu aceste date, să se poată fundamenta un material și să se obțină acele avize necesare acordării ajutorului de minimis.
Inspectoratul de Poliție Județean are din nou nevoie de oameni. De data aceasta însă este vorba despre personal civil. Poliția Giurgiu scoțând la concurs mai multe posturi. În această perioadă, Inspectoratul de Poliție Giurgiu organizează un concurs de angajare pentru ocuparea mai multor posturi vacante. Nu este vorba însă de polițiști, ci de personal civil. Concursul fiind organizat pentru ocuparea unor posturi de referent, bucătar, îngrijitor sau mecanic auto. Inspectoratul de Poliție Județean Giurgiu, cu sediu în municipiul Giurgiu, organizează concurs prin recrutarea din surse externe pentru ocuparea pe perioadă nedeterminată a unor posturi de personal contractual vacante, respectiv referent 2, secretariat, muncitor calificat, respectiv mecanic auto, muncitor calificat bucătar și îngrijitor. Pentru fiecare post scos la concurs se aplică condițiile generale, dar și condiții specifice, printre acestea numărându-se diploma de absolvent de liceu sau, după caz, școala de arte și meserii cu calificarea postului respectiv. Concursurile urmând a fi organizate în perioada 31 august-9 septembrie pentru toate posturile. Persoanele interesate se pot adresa și prezenta cu dosarul în vederea înscrierii până la data de 9 august, ora 15, la sediul IPJ Giurgiu, din municipiul Giurgiu, bulevardul CFR numărul 9. Cei interesați pot obține relații suplimentare la sediul Inspectoratului de Poliție Giurgiu, Serviciul Resurse Umane, sau la telefon 0246 207 111 ori 0246 207 113 interior 20111 sau 20113 de luni până vineri între orele 9 și 15. A fost consilier județean, secretar de stat în Ministerul Transporturilor, director la Zona Liberă și de la începutul lunii august noul administrator public al județului Giurgiu. Este vorba despre Răzvan Cuc, cel care a câștigat concursul organizat de Consiliul Județean pentru ocuparea acestui post. După mai bine de 4 luni de la primul anunț privind concursul pentru funcția de administrator public al județului, acest concurs a fost în sfârșit organizat și de marți, 2 august, județul are un nou administrator, în persoana lui Răzvan Cuc. De la alegerile locale, Răzvan Cuc a fost consilierul personal al președintelui Consiliului Județean, iar în una din cele mai recente ședințe ale Consiliului a fost desemnat ca reprezentant al județului în mai multe ADI-uri. Care sunt prioritățile sale în noua funcție, aflăm dintr-o declarație oferită în exclusivitate Știrilor Muntenia TV. Funcția de administrator public, în primul rând, este o funcție care mă obligă să dau cât mai mult pentru județul Giurgiu. Deja dinaintea campaniei electorale, împreună cu toată echipa, ne-am angajat să facem acest lucru. Într-adevăr, mai mult mă voi axa pe partea de accesare de fonduri europene. Vreau să vă spun că deja, în calitatea anterioară de consilier al domnului președinte, care am deținut-o, m-am implicat să implementez cât de cât o echipă eficientă, fiecare program, și vorbesc că este programul operațional regional, de programul operațional de dezvoltare rurală, programul operațional de infrastructură mare, deci deja am încercat să pun echipele la punct, încerc cât de cât să rezolvăm și problemele la ADI-urile de apă, sănătate și iluminat, tocmai pentru a accesa cât mai multe fonduri europene. Deci, în concluzie, prioritatea numărul 1 în calitatea mea de administrator public este accesarea de fonduri europene pentru a slăbi a minimiza un pic accesarea fondurilor guvernamentale care până acum au fost, după cum știți foarte bine, prioritare pentru acest județ în ultimii 4 ani, reducându-se peste 6.000 de miliarde pentru proiectele de infrastructură din județul Giurgiu. Guvernul alocă fonduri pentru plata restanțelor salariale ale profesorilor din perioada 2008-2011. ANAF a publicat cea de-a doua listă a rușinii, iar programul Cornul și Laptele va fi înlocuit cu o masă caldă sau un pachet alimentar. Unde și când se vor întâmpla, dar și alte detalii în rubrica Flash. Prima rectificare bugetară din 2016 aduce o veste bună pentru profesori. Guvernul alocă fonduri pentru profesorii care nu și-au recuperat restanțele salariale din perioada 2008-2011. Pentru diferențele salariale ale personalului didactic vor fi alocate 1,01 miliarde lei la învățământ și alte 2,8 miliarde lei pentru asistență socială, anunță guvernul. Sumele restante provin din majorarea de salariu de 50% adoptată de Parlament în anii de boom economic, care nu s-a aplicat, iar mulți dintre profesori au contestat în instanță acest drept încălcat. Proiectul făcut public de minister vineri vizează menținerea deficitului bugetar pe anul 2016 la nivelul de 2,95% din PIB. Pe ministere, cei mai mulți bani în plus primesc Ministerul Muncii, cel al Finanțelor Publice, Ministerul Afacerilor Interne, Ministerul Sănătății și cel al Educației Naționale și Cercetării Științifice.
127 de debitori ce au calitatea de contribuabili mari au în total obligații fiscale restante în valoare de 3,77 miliarde de lei la 30 iunie 2016, neachitate până la data publicării listei. Se arată într-un comunicat al ANAF, care ia în calcul doar contribuabilii cu datorii mai mari de 100.000 de lei. Cei mai mari datornici la stat sunt tot companiile administrate de stat. TVR și Complexul Energetic Hunedoara, care au datorii de 177, respectiv 192 de milioane lei. Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale nu a primit nicio ofertă la licitația organizată pentru cumpărarea de sare pentru dezăpezire în 6 din cele 7 direcții regionale, deși România este un mare exportator de sare. În timp ce pentru clorură de calciu, o substanță folosită la dezăpezire atunci când se înregistrează temperaturi foarte joase, au fost 0 oferte pentru 3 din cele 7 direcții regionale. Compania a avut mai mult succes la licitația pentru produs ecologic de gibrant, unde a primit cel puțin 2 oferte pentru fiecare regiune. Ministerul Educației a lansat în dezbatere publică o propunere de lege privind un program pilot prin care elevii vor primi pe timpul anului școlar 2016-2017 o masă caldă sau un pachet alimentar. În primul an vor fi implicate 22 de școli în toată țara, iar după perioada de testare, guvernul va decide extinderea acestui program la nivel național. Inițiatorii acestui proiect spun că programul actual Cornul și Laptele și-a atins limitele, s-a transformat în multe locuri în risipă și nu mai servește scopul pentru care a fost creat. Pachetul alimentar sau masa caldă va fi în limita valorică de 7 lei pe zi și va putea fi modificat în funcție de evoluția prețurilor. Banii vor veni de la bugetul de stat, însă și primăriile pot ajuta din bugetul local la suplimentarea sumelor. Vor să discute despre înființarea unor sucursale regionale și despre problemele întâmpinate la depunerea sau la implementarea proiectelor europene. Primarii reședințe de județ din regiunea Sud-Muntenia se vor întâlni mâine la Giurgiu în cadrul unei întâlniri AMR găzduite de vicepreședintele acestei asociații, primarul municipiului Giurgiu, Nicolae Barbu. Municipiul Giurgiu va găzdui joi, 4 august, o întâlnire importantă cu primarii municipiilor reședință de județ din regiunea Sud-Muntenia. Subiect abordat de primarul Nicolae Barbu, vicepreședintele acestei structuri, în cadrul conferinței de presă de astăzi. Edilul șef a dezvăluit din subiectele cuprinse în agendă, dar și din numele participanților. Se vor discuta probleme privind salarizarea unitară, probleme organizatorice. Încercăm să luăm la Giurgiu sediul Asociației Regionale a Asociației Municipiilor din România și să punem la punct toate problemele și neajunsurile privind neimplementarea sau lipsurile la programul financiar 2007-2013 și toate problemele care le vom discuta vis-a-vis de programul financiar 2014-2020. Unul dintre obiectivele întrunirii este acela de înființarea unor sucursale zonale ale AMR. Inițiativa Asociației Municipiilor din România de a înființa centre zonale, centre regionale, tocmai pentru a permite tuturor primarilor să aibă timpul necesar și să participe la întâlnirile asociației, să dezbatem problemele care sunt de importanță pentru toate primăriile municipiilor din România și de a găsi o cale și o formă comună de implicare în actul legislativ pe probleme care ne interesează. Capacitatea adăpostului de câini din Giurgiu a fost depășită de ceva vreme, iar acum aproape 1000 de câini își așteaptă stăpânii, chiar dacă în această perioadă se desfășoară o amplă campanie de adopție. La adăpost au ajuns doar 2 solicitări. Sunt iubiți de unii, își protejează stăpânii ori de câte ori este nevoie, dar de multe ori sunt abandonați pe străzi, din diverse motive. Este vorba despre câinii care ajung zi de zi la adăpostul pentru animale din Giurgiu. În acest moment, capacitatea adăpostului este depășită, acolo fiind cazați peste 1000 de câini. Foarte mulți în acest moment. Cum vă descurcați cu ei? Ne descurcăm cum putem, avem peste 1000 de câini.
Într-adevăr, capacitatea adăpostului este depășită, am fost și sancționați de către Direcția Sanitar-Veterinară, însă noi sperăm ca populația să răspundă cererii noastre și să fie cât mai multe adopții. În această perioadă, Primăria Municipiului Giurgiu, alături de reprezentanții adăpostului pentru animale Giurgiu, desfășoară o campanie de adopții, dar rezultatele întârzie să apară. Spuneți-mi în primul rând despre campania de adopții pe care o desfășurați în această perioadă. Este o campanie de adopție inițiată de Primăria Municipiului Giurgiu și de Giurgiu Servicii Locale. În acest sens, noi am pus BNR în oraș pentru a responsabiliza populația să sterilizeze câinii, chiar dacă nu sunt de rasă, și pentru a preveni astfel abandonul puiilor pe domeniul public. Șefa adăpostului pentru animale Giurgiu este de părere că mai bine adoptăm un cățel decât să-l cumpărăm. Ce le-ați spune oamenilor ca să-i motivați să vină să adopte un cățel? În loc să-și cumpere unul, ar putea să adopte unul pentru că i-ar iubi la fel de mult. Iubitorii de animale care vor să adopte unul din cei peste 1000 de căței de la adăpostul Giurgiu sunt așteptați de luni până vineri la Țarc, unde găsesc câini de rase, mărimi și vârste diferite. Deși suntem în plină vară, sezon de concedii și vacanțe, politicienii au început deja pregătirile pentru examenul alegerilor parlamentare din toamnă. Primii care au anunțat startul acestor pregătiri la Giurgiu sunt cei de la PSD. Data de 1 august a reprezentat pentru filiala PSD Giurgiu startul oficial al pregătirilor pentru alegerile parlamentare din toamnă, iar primul pas în acest sens a fost desemnarea șefului de campanie. Pot să vă informez că șef de campanie electorală pentru județul Giurgiu este domnul Răzvan Cuc. Asta s-a hotărât urmând ca el să-și facă structurile media, structurile organizatorice necesare, urmând ca în viitor să prezinte în cadrul biroului executiv această schemă. Liderul socialdemocraților giurgiuveni spune că există în județ câteva organizații cu probleme, spre care se va îndrepta atenția conducerii organizației județene. Avem câteva organizații care au venit sub scorul partidului, 5 sau 6 în tot județul. Comparativ cu votul politic de la alegerile locale, atât cât se poate cuantifica votul politic la alegerile locale, dar e clar că am avut rezultate un pic mai sub votul politic și că la aceste organizații trebuie să găsim soluții ca să avem un politic bun. Senatorul giurgiuvean este optimist în privința rezultatelor alegerilor parlamentare din toamnă. Sunt convins că în toamnă Partidul Social Democrat va fi la guvernare alături de aliați și în spiritul ăsta sunt convins că România va începe să funcționeze mai bine. Așa cum știți și dumneavoastră, de câte ori am fost la guvernare, măsurile care au fost luate au fost benefice pentru poporul ăsta. S-a născut la Giurgiu la 3 august 1913 și este una dintre cele mai marcante personalități medicale din domeniul bolilor infecțioase din România. Este vorba despre academicianul Marin Voiculescu, un giurgiuvean cu care ne mândrim. Profesorul Marin Voiculescu s-a născut pe 3 august 1913 la Giurgiu, unde a absolvit ca premiant Liceul Ion Maiorescu, având dascăl eminenți, printre care și Tudor Vianu. În 1938 absolvă Facultatea de Medicină din București ca premiant cu distinția Magna Cum Laude. Preia în 1947 conducerea clinicii de boli infecțioase Colentina și în 1950, la vârsta de 37 de ani, devine profesor în aceeași clinică. Un inovator al timpului său, academicianul Marin Voiculescu a fost, printre altele, decan al facultăților de igienă și de medicină generală, ministru secretar de stat în Ministerul Sănătății, director al clinicii de boli infecțioase Colentina, președinte al Uniunii Societăților Științelor Medicale, vicepreședinte al Societății Balcanice de Medicină. Membru titular al Academiei Române, Marin Voiculescu a avut o activitate bogată în cadrul instituției, prin organizarea de conferințe, prelegeri și activități în cadrul secției medicale. A publicat numeroase tratate și monografii privind bolile infecțioase.
unele traduse în alte limbi, precum și diferite cărți la granița dintre medicină și literatură. A condus revista Viața Medicală. Academicianul Marin Voiculescu este una dintre cele mai marcante personalități medicale în domeniul bolilor infecțioase din România. S-a stins din viață la 3 iunie 1991, lăsând în urma sa o puternică școală de boli infecțioase, numeroși prieteni și admiratori din lumea medicală, a artelor și a vieții sociale. Din 2008, Școala Generală numărul 8 din Giurgiu îi poartă numele. Haideți să revedem titlurile serii. Cadavrul unui bărbat în stare avansată de putrefacție găsit pe marginea șoselei de centură. 35.000 de hectare de culturi agricole din județ afectate de secetă. Răzvan Cuc este noul administrator public al județului Giurgiu. Inspectoratul județean de poliție Giurgiu face noi angajări. Peste 1.000 de câini sunt la adăpostul pentru animale. Punem punct aici jurnalului din această seară. Eu sunt Ana Maria Trăsnea, vă mulțumesc pentru atenție. Vă aștept și mâine de la 19:30. Toate bune!